și bun venit la Global Worker. În primul rând, țin să-ți mulțumesc pentru prezență. Eu mă numesc Ioana și în cadrul acestui interviu vom discuta puțin despre experiența ta în România ca și muncitor străin. Întâi de toate aș vrea să te întreb cum te numești și de unde ești? Bine v-am găsit, eu sunt Lucius Comun, sunt din Benin, din Africa de Vest. Interesant, foarte interesant. Ce aș mai vrea să știu este cum a fost experiența ta cu Global Worker în întregul proces de recrutare și de angajare? Ce să zic, a fost foarte, foarte bine, a fost o experiență bună, n-am avut nicio problemă, nici nu m-am implicat mult. I-am dat actele și-au făcut treburile. Să înțeleg că Global Worker a suportat toată presiunea birocratică din spate și ți-a făcut drumul foarte lin spre angajare. Da, așa a fost. Nu m-am implicat aproape deloc. Foarte puțin a fost implicarea mea. Am stat ca și cum în pat cu picioarele în sus și m-au chemat într-o zi că a fost emis avizul de muncă. Mă bucur foarte mult să aud asta și că a decurs foarte bine pentru tine. Ce aș mai vrea să știu este cum te-ai adaptat la viața în România și la munca de aici? A fost un proces greu sau a fost la fel de ușor ca și procesul de recrutare? Viața de muncă este chiar simplă din ce am experimentat eu. Pot să vorbesc doar despre ce știu eu și ce am experimentat. Pentru mine a fost ușor, doar chestia asta de obținerea avizului de muncă este chiar complicată, dar faptul că s-a ocupat Global Worker, am fost relaxat. Încă o dată mă bucur să aud asta. Da. Aș putea să te întreb ce ți-a plăcut cel mai mult în România până în momentul de față, asta pe lângă procesul de selecție și pe lângă locul de muncă actual pe care îl ai. Sunt ceva hobby-uri pe care le-ai dezvoltat în România? În România, ceea ce mi-a plăcut mai mult este că am nimerit oameni călduroși, oameni buni. Ia uzi, ne bucurăm mult să auzim asta, că ai o părere așa de bună despre români. Dar ne trebuie totul să formăm o viață, o lume, dar majoritatea timpului am nimerit oameni buni care m-au ajutat cu ce au putut și cum au putut. N-am avut o problemă mare. În ceea ce privește locul de muncă, am fost primit tot timpul, că nu doar la STPT am lucrat și în alte parte. Fiind student, am lucrat part-time și acum lucrez cu norma întreagă. Dar n-am avut nicio problemă cu colegi, cu oameni m-au primit, mai degrabă la STPT unde lucrez acum. M-au sprijinit, m-au trenuit și totul s-a decurs bine și până acum totul se decurge în continuare. Încă o dată, mă bucură foarte mult ce îmi spui. Aș vrea să știu ce studii ai terminat. Eu am terminat masteratul în psihopedagogie. Am înțeles, da, e o ramură foarte interesantă și mă bucur mult că ai avut curaj să abordezi speța aceasta în România. Și cum crezi că te va ajuta pe mai departe facultatea pe care ai terminat-o în lucrul pe care îl depui aici în România? Dorești să te îndrepți spre ceva calificare? Nu mă prea gândesc în prezent, poate pe viitor, o să fac un plan care mă duce spre... Eu sunt de genul care este foarte curios și vreau să am câte ceva în orice pot, în orice domeniu. Am înțeles. Și după aia am și o pasiune de a predea. Ai mai predat? Ai făcut practică pe parcursul masterului? Pe parcursul masterului nu, la licență da. Am și lucrat, nu în România, în țara mea. Am avut 4 ani de experiență de predare înainte să ajung în România. Și ce ai predat? Ce materie? Sunt profesor de franceză, de profesie. Am înțeles, este extraordinar. Ne bucurăm că am avut privilegiul să găzduim un tânăr așa ca tine în devenire și profesor de franceză. Bănuiesc că te-ai simțit sprijinit de angajatori și de colegi, cum ai menționat și mai devreme.
Și ce aș mai vrea să te întreb este ce crezi că ar trebui să știe un angajator român atunci când decide să recruteze personal străin pentru a munci în România? Dacă în momentul de față angajatorul tău ar decide să lucreze cu tine, ce crezi că ar trebui el să știe despre tine? Despre mine personal, cred că este important să știe care este atitudinea mea și care este valoarea pe care o pot aduce firmei respective. Am înțeles. Și în momentul de față câți ani ai? Am 33 de ani. Mulți înainte, mulți înainte. Mulțumesc. Și care sunt planurile tale de viitor? Dorești să te stabilești în România, să îți întemeiezi aici o familie, poate, sau după ce obții mai multă experiență își dorești să te întorci înapoi în țara natală? Cum crezi că va decurge pentru tine pe viitor? Momentan nu mă gândesc la lucrurile astea, mai degrabă, pentru că caut mai întâi o viață stabilă în ceea ce privește viața mea profesională. Și după aia o să iau niște decizii, poate stabilitatea pe care o caut îmi oferă România sau altundeva. Nu știu momentan. Am înțeles. Da. Am înțeles. Ai recomanda Global Worker și altor colegi sau muncitorii străini care doresc să vină în România? Asta este ceea ce fac momentan cu toată puterea mea. Da, Cred că vor veni după mine alții. Dacă totul ține cum a fost cu mine, cred că eu așa fac. Dacă am fost bine primit undeva, mai încerc să aduc și alții. Am și început deja și cred că vom colabora de-a lungul timpului. Dar tu cum ai auzit de Global Worker? Global Worker, cred că în treburile mele de a căuta un loc de muncă, pentru că am menționat mai devreme că e greu să găsesc un angajator care este dispus să facă aviz de muncă. Și prin chestiile astea am alergat foarte mult și am nimerit o organizație non-guvernamentală care m-a redirecționat către Global Worker. Mi-a trimis CV-ul. Și așa am luat legătură cu Global Worker. Am înțeles, am înțeles. Încă o dată țin să-ți mulțumesc foarte mult că ți-ai făcut timp să vii și să discuți cu noi și îți mulțumesc că ai adus un aport semnificativ și probabil că interviul tău o să aibă impact asupra altor tineri care trec prin aceleași dificultăți ca și tine în a-și găsi o agenție care să se ocupe de la A la Z de tot procesul din spate și să suporte presiunea birocratică. Încă o dată țin să-ți mulțumesc pentru tot ce ai spus și îți doresc mult succes în continuare. Mulțumesc frumos, sper să fie de ajutor și dacă mai este altceva, sunt disponibil să ofer ajutor. Și noi îți mulțumim!